Mă, ce drag ai făcut. Ia. Hai, mai iau, da. Mai bag o dată și mai dăm bani. Bă, mai bag o gură, bă, mai bea. N-avem muie. Hai, fac cafe, até lo fanno per la apre la meriga si pare con la via che fame Trece fome, eh? porta fame la molto file Îi spart de foame. îi fac fame nu prostie cât să spart de fame am mâncat pe tișcă zi am adus un leu. O, că-ți mai dă, o, tu bag acolo, că ți-am dat. Tu ai cerut 5.000 și te-am dat 10. Ți-am dat dublu, hai. Că e spart de foame. Hai să mai bag în gură să-ți gâtul. Hai că să ducem ia muie. Hai, ia, așa, a. Ia muie, ia muie. Așa, fă balonaș. E purești mulți. E purești mulți. Ia bag o paia cu foame. Bag o paia cu foame. M-am mâncat 10 zile. Și e spart de foame, da. Bea sucul ăla că e bun. Bă, mă, nu-l bei, ți-a băiazul ăla suc și tu nu-l bei. Așa ce dracu. Bă, stai, bă! Se calcă mașina, bă! Ia stai, bă! Unde-i tu? Că vreau și eu, mă, să mă duc la coafor. Unde te-ai tu, bă, că vreau să mă duc și eu la coafor. Unde ai fost, bă? Hai că vreau să mă tun și eu ca tine. Am mai bagă una, că cel 5.000 ți-am dat 10. Cum? A, bă, ce? Hai bagă că ți-am dat 10.000. Hai cârnat, ce ai făcut? E purici. E purici. Să-ți spart de foame, n-am mâncat de 15 zile. Mă bagă, drag, ai cerut 5.000, ți-am dat 10, ce facem noi? Ți-am dat și suc. Ți-am dat și suc, ce dracu. Ce, nu poți să priși tu un promet de la mărât? Îți dă 10.000. Bă, dă încolo, tu nu poți să... Ca să faci ce pe grătar. Da, bă, dracu. A, bă, ce dracu, bă, mici. Hai, bagă, muie, hai. Hai, bă.